Holland Farming, distribuitor de biostimulatori, îngrășăminte speciale și semințe profesionale pentru legumicultură. Solarex, producător de fertilizanți foliari. Și Alcedo, prietenul recoltelor sănătoase. Norocul ține cu cei iscusiți. Bună ziua și bine ne-am regăsit în Grădina Dani. Dragii mei, astăzi vă voi spune povestea unui eveniment care s-a desfășurat în Obârșia, județul Olt, în ferma de familie a domnului Ionuț Radu. Un eveniment organizat de Asociația Forța Fermierilor. După cum vedeți, Horti Show, conferința națională a legumicultorilor. Au fost prezenți aici atât fermieri cât și reprezentanții autorităților. Și am reținut ceva. O promisiune făcută de domnul ministru al Agriculturii, Florin Barbu, care sună cam așa. Vom face 15 depozite cu temperatură controlată. Ei bine, aceasta este o veste bună. Și încă o veste bună este că se va încerca să se dea subvenția pe kilogramul de produs. Nu e așa că va fi bine? Eu sper că da și că promisiunile vor fi îndeplinite. Deci, de acum încolo, timp de 23 de minute, vom asculta părerile fermierilor și a autorităților. Aici avem o suprafață de aproape 10 arde, 1000 de metri pătrați. Sistemele de încălzire sunt pe curent, nu? Este hibrid, dacă putem spune. Energia electrică acționează aceste ventiloconvectoare. Prin interiorul lor există un radiator prin care trece apă caldă și funcționează pe principiul automobilelor al acelui radiator. Înseamnă o investiție pentru 1000 de metri pătrați pe parte de încălzire. Dacă discutăm, sigur, costuri, vă dau o marjă, da? Vorbesc de echipament. Minim 10.000 de euro pentru 1.000 de metri pătrați, atât m-a costat pe mine anul trecut când am investit în ultimele solarii prezente aici. Și mai sistemul de pe parte de... Aspersie fină este un sistem pe care mi l-am dorit și mă bucur că am găsit colaboratori. Vedeți, vara noi avem în exterior temperaturi de peste 40 de grade anul ăsta pe perioadă de aproape 2 luni. Și plantele suferă foarte mult. Sigur, acei biostimulatori ne ajută să trecem peste, să trecem ușor sau să depășim anumite momente critice, dar trebuie să lucrăm și la mediul ambient. O soluție pe care eu am văzut-o în ferma în care am lucrat în Scoția timp de 6 ani de zile. Eu o foloseau destul de frecvent pe perioada verii. Sunt niște picurătoare care formează o peliculă foarte fină de apă, care de cele mai multe ori atunci când avem temperaturi ridicate, ea nici măcar nu mai ajunge la nivelul frunzei. Efectiv răcorește mediul ambient. Și asta va crea un microclimat spre zona de optim al dezvoltării plantelor și ne va asigura nouă continuitate în dezvoltarea plantei și implicit o producție ridicată. Și restul la schimbările zi-noapte acționați cu partea de încălzire? Sigur că da, dar totul este automatizat și este o sugestie să investim în astfel de sisteme automatizate. Avem controlere pe fiecare solar, centralele pornesc în mod automatizat, putem seta temperatura în funcție de specificul culturii, pentru că unele sunt plante termofile, altele suportă și temperaturi mai scăzute și atunci e bine să ne adaptăm și e foarte bine să știm și aceste aspecte ca să asigurăm acea dezvoltare optimă despre care discutam. Este soluția pe care mi-am dorit-o, așa cum v-am spus, încă de când lucram în ferma din Anglia și are menirea de a răcori solarul în perioadele foarte cu temperaturi foarte ridicate și cred că asta este o demonstrație a modului în care funcționează. Cred că imaginile spun mai mult decât cuvintele. Da, cu până la 7 grade. Și e foarte important. Vă dați seama că deja dacă ajungem în zona de 30 de grade sau sub 30 de grade, deja plantele încep care să... Care sunt orele la care...
putem face acest lucru pe mai multe perioade ale zilei, adică în repetate rânduri. În ferma din Scoția, și probabil o să încerc să folosesc și eu senzori, existau senzori care efectiv dictau un calculator care la rândul lui acționa aceste pompe. Dar nu s-a întâmplat să aibă un efect asupra plantei? Sau? Nu, pentru că ceața este atât de fină încât ea efectiv, și dacă atinge nivelul frunzei, al cuticulei frunzei, este la o temperatură la care nu creează stres. Pagul. Da, sigur. Și eu iau în calcul ca pe viitor inclusiv să folosesc poate anumiți biostimulatori sau anumite tratamente de protecție a plantelor. Sigur, da, poate fi folosit în scopuri multiple, da. Este rezistent la agrochimicale și poate fi folosit ca foliară. Vă dați seama cât de ușor gestionez o suprafață foarte mare doar din buton. Este și mai eficient pentru că asigură o dispersie totală. Și mai sănătos și pentru tine că nu mai ești expus la anumite substanțe chimice, dacă este cazul despre substanțe chimice, și mai rapid. Controlezi dozaj. Controlezi mult mai bine tot procesul. Noi vom reveni cu materiale video ca să arătăm cum au evoluat plantele și când recoltăm. Adică e posibil să avem legume românești de Crăciun, nu? Sigur este posibil. Noi am mai testat chestia asta în anul 2018. Impactul a fost, să zicem, neutru asupra clienților, pentru că nu erau obișnuiți cu ideea de a avea legume în luna decembrie sau chiar început de ianuarie, pentru că atunci am reușit să avem tomate până pe 7 ianuarie. Dar de-a lungul timpului s-au făcut campanii de promovare, începând cu mine și continuând cu alți fermieri. Ministerul Agriculturii susține această idee și sprijină printr-un program. Vedeți că există susținere și în ciclul 2 pentru susținerea producțiilor în spații protejate. Și atunci, venind cu astfel de programe, informăm consumatorii și ei vor fi conștienți că în luna decembrie există legume românești pe piață și sperăm să-i atragem și să le cumpere. De ce nu? Că ăsta este sensul acestei activități. Deci vom avea legume românești cu siguranță în luna decembrie, nu doar de la mine, de la foarte mulți colegi fermieri care sunt profesioniști și știu ce au de făcut și fac foarte bine ceea ce fac. Bună ziua și felicitări, ați fost gazda evenimentului astăzi. Bună ziua, da, și bine ați venit. Cum se prezintă legumicultorii Olt? Legumicultorii, ca întotdeauna, lucrează în solariile lor. Indiferent de situații, ei își fac treaba. Și astăzi a fost un prilej să-i punem la oaltă cu factorii decidenți, de ce nu, și să schimbăm opinii, sugestii, păreri, pentru a putea evolua împreună și totodată poate a ne gândi la noi programe. Această conferință a avut menirea și de a expune anumite situații și desigur ulterior se vor căuta să găsi și rezolvările. Cred că e un eveniment care va trebui să aibă continuitate și în edițiile viitoare și consider că a fost interesant ca experiență și proprie și personală, dar și în ceea ce privește experiența celorlalți participanți. Cu ce concluzie pleci astăzi de la eveniment? Păi, în primul rând, mă bucur că am putut fi organizator la un astfel de eveniment. E o mândrie pe care am putut să mi-o manifest a rodului muncii mele de-a lungul anilor. Și mă bucur că oamenii au fost încântați să vină și poate au putut învăța câte ceva de aici. La rândul mi sunt deschis pentru sugestii, putem colabora și învăța unii de la alții. Ce a fost cel mai greu anul acesta? Anul acesta am avut două perioade critice. Odată în ceea ce privește nivelul prețurilor la vânzarea legumelor și o a doua situație, canicula extinsă, adică perioada de caniculă a fost extinsă pe aproape două luni de zile. Ce înveți din experiența de anul acesta? Sigur că trebuie să ne adaptăm pe viitor. Asta, în ceea ce privește învățămintele, am luat decizia încă în urmă cu 3 ani de a ne încălzi suprafețele protejate pentru a ne extinde producțiile, tocmai pentru a evita excesul de producție în sezon și totodată vânzarea cu prețuri scăzute, pentru că nu putem funcționa foarte mulți ani așa și totodată trebuie să adaptăm și tehnologiile pe care le folosim, pentru că, așa cum spuneam,
factorii de climă și mediu sunt din ce în ce mai deranjanți, dacă pot să folosesc termenul ăsta uneori, și atunci culturile noastre suferă dacă nu intervenim corespunzător. Au extins programul, nu va mai fi doar programul tomata, vor intra și alte legume. Cât de mult te ajută pe tine ca legumicultor? Păi, mă ajută și pe mine îndeosebi, dar și pe toți legumicultorii, cu siguranță, pentru că acest program nu va mai stârni doar producția unei specii de legume. Eu am fost un susținător al diversității legumelor din acest program, pentru că altfel vei împiedica crearea supraproducției ori în sezon, ori în extrasezon și vei crea dezechilibre în piață, ceea ce nu ne dorim niciunii dintre producători. E bine că Ministerul Agriculturii s-a gândit și la acest aspect și avem convingerea că pe viitor se va pune în aplicare și pentru ciclul 1 de producție. Îți urăm mult succes și felicitări încă o dată pentru evenimentul pe care l-ai organizat. Mulțumesc astăzi. Și eu! Sunt director al filialei Slatina, al Facultății de Management și Dezvoltare Rurală și acest eveniment, Horti Show, organizat iată în județul Olt, în comuna Obârșia, este foarte important tocmai pentru că arată legătura între educație și practică. Sunt studenți de-ai noștri care au făcut practică în această fermă și îi mulțumim pe această cale și managerului fermei, domnul Ionuț Victor Radu, care face eforturi în așa fel încât să se constituie într-un exemplu pentru tinerii care vor să facă ceva în România. Dumnealui, el însuși se constituie ca un exemplu și ferma pe care o are aici, de asemenea, se constituie ca un exemplu pentru tinerii care poate s-ar gândi că în străinătate ar face lucruri mărețe. Iată, se poate și în România și nu cu bani puțini. Evident, efortul este susținut fie de fonduri europene, fie de Ministerul Agriculturii, dar evenimentul acesta, Horti Show, găsește oportunitatea de a pune la aceeași masă mai mulți factori de decizie și factori mass media, în așa fel încât să găsească un punct comun în ideea propășirii agriculturii românești. Totodată, este important de subliniat faptul că dumnealui aduce factori de decizie într-un județ eminamente agricol. Care este mesajul dumneavoastră pentru tinerii studenți? Mesajul este unul de încurajare. Iată, se pot face lucruri extraordinare în România și viziunea pe care le-am propus-o și pe care le-o propun, încă prin, chiar și prin motoul facultății pe care îl avem, vă pregătim pentru a conduce, pregătiți-vă pentru a conduce astfel de afaceri care ajută pe de-o parte zona locală și pe de altă parte România și, de ce nu, și Europa. În cele din urmă, vreau să îi încurajez să cumpere de la producători locali, tocmai pentru că ajutând local ne putem dezvolta național și european. Vă urăm mult succes în activitatea noastră și vă mulțumim! Cum găsiți măsurile acestea de sprijin pe care domnul ministru le-a prezentat astăzi la Horti Show, la conferința legumicultorilor? Aceste măsuri sunt binevenite. Ideea este ca legumicultorii să aibă încredere și curajul să le acceseze. Pentru că mulți dintre ei sunt sceptici, întotdeauna apare acea problemă, dar trebuie să am o pilă, trebuie să am o relație. Nu, vă spun eu din experiență proprie că nu trebuie să ai nicio pilă. Trebuie să fii responsabil și să știi ce vrei să faci. Așa cum spunea domnul Chesnoi la un moment dat, că era întrebat de tineri fermieri, domnule, vreau să iau fonduri europene, dar ce ar trebui să fac? Nu, trebuie să știi foarte bine ce vrei să faci și atunci șansele de reușită sunt foarte mari. S-a extins programul, nu va mai fi doar programul tomata, va fi și programul ardeiul și cred că această măsură ajută mult legumicultorii. Da, este binevenită pentru că se diversifică cantitățile de produse, pentru că a existat chiar și anul acesta un surplus de tomate roșii, care au dus la un preț în derizoriu al acestui produs la un moment dat, iar fermierii au avut foarte mult de pierdut, pentru că se vindea la un moment dat un box de 20 ceva de kilograme de roșii cu 10 lei, 15 lei, ceea ce nu ți acopera nici manopera de recoltat al acelei tomate. În momentul de față, această măsură caută să echilibreze afluxul de produse pe piață, astfel încât
fiecare dintre fermier să poată să-și distribuie producția astfel încât să venim așa la o vorbă din popor, nu punem merele în același coș toate și atunci, în funcție de factorii care pot afecta o cultură la un moment dat, ai o soluție de rezervă. Dacă roșiile anul acesta nu merg foarte bine, poate merge ardeiul foarte bine și atunci compensează și există un echilibru în toate aceste aspecte. Știți că s-a tot vorbit că se vor crea spații de depozitare pentru legumicultori. Cât de importante sunt pentru dumneavoastră ca legumicultor aceste spații de depozitare? Aceste spații de depozitare sunt vitale, pentru că există o verigă ruptă între legumicultori și lanțurile de marketori. Un legumicultor de unul singur, ca să poată să intre pe piața de retail, este foarte greu. Pe de o parte, sunt o serie de documente și de servicii informatice care trebuie să le susțină din punct de vedere financiar pentru a putea comercializa un produs în rețeaua de marketuri. Pe de altă parte, cum se spunea și mai devreme, îți trebuie și contabil, îți trebuie și director de marketing și de, adică și așa noi ca legumicultori suntem și femei de servicii și tractorist și director și orice vrem. Ar fi culmea să mai da. Fi și distribuitor și distribuitor și vânzător, și vânzător, așa, așa este. În altă ordine de idei, și fermierul sau legumicultorul român trebuie să înțeleagă că trebuie să fie serios. Pentru că marfa care va ajunge în aceste centre de colectare trebuie să fie de calitate, astfel încât să corespundă standardelor impuse de către marketul. Altfel, această verigă nu va fi sudată suficient încât să și funcționeze. Trebuie să existe din ambele părți o colaborare, de fapt, iar aceste depozite, de fapt, vine și face legătura, puntea de legătură dintre legumicultori și marketul, care această verigă în momentul de față lipsește. Vă mulțumim și vă urăm mult succes în activitatea dumneavoastră. Cu mult drag! Mă bucur că ne întâlnim pentru prima oară, iată, la Ziua Legumicultorului în Olt. Eu venim din București, dumneavoastră din? Din Carei, județul Satu Mare. Și mă bucur că am văzut aceste legume la dumneavoastră, arată foarte bine. Mă bucur. Este, gândul mă duce undeva la gogoșari în oțet, la o zacuscă. Ați vrut cumva să faceți o prezentare și v-am oprit. Cum începuse? Prezentarea începuse în felul următor. Reprezentăm Institutul de Cercetare Legumicolă din Ungaria, de la Kecskemét, un institut de stat, care ameliorează încă și ei demonstrează că se poate dacă se vrea. Avem o gamă variată de produse, de la produse industriale, produse pentru legumicultura profesională și produse pentru micii, pentru grădinarii hobby. Aici, momentan, avem produse pentru profesioniști, pentru cultura care să aducă un profit și o existență mai bună celor care le cultivă, respectiv produs mazăre la borcan, cu sămânță ungurească, produsă și cultivată în România, cu rezultate foarte, foarte bune. Procesată aici, în zonă, chiar la Caracal, deci în apropiere. Produsele se pretează foarte bine la climatul din România, în vedere că vin dintr-o țară cu un climat asemănător, cu un sol asemănător. Da, acum o să vă întreb, de ce nu cu o stațiune de cercetare din România? Pentru că stațiunile de cercetare din România, programele lor de ameliorare nu se mai axează pe hibrizi și pe o genetică care, să zicem, să vină în sprijinul producătorilor, din punct de vedere al rezistențelor, din punct de vedere al productivității și, nu în ultimul rând, din punct de vedere al calității fructelor. Pentru că la piață, la tarabă, până la urmă, toată lumea cumpără prima dată cu ochiul și după aceea sunt celelalte caracteristici organoleptice care sunt la fel de importante ca și cele de aspect. Asta nu vă împiedică pe viitor, dacă va apărea un produs, un hibrid bun în stațiunile noastre, să îl promovați așa este. Duceți renumele mai departe. Era o prezentare drăguță. O vânătă fără țepi pentru gospodine, pentru zacuscă. O vânătă fără țepi pentru gospodine, pentru zacuscă, ca să nu intre și vorba aia să le împungă la degetele, atât la recoltat cât și
când se pun pe grătar pentru a fi coapte. La fel, un capia aplatizat pe două muchii, ca atunci când îl coacem sau doamna, gospodina îl coace, să fie cât mai ușor depilabilă, respectiv gogoșarii, care să fie foarte bine definiți în 3 sau 4 lobi, atunci când se taie să se bage la oțet, ca nervura interioară să se poată lua, să se poată scoate cât mai frumos. Știți o rețetă de gogoșar la oțet care să și reușească? Pentru că mie nu ies gogoșarii la oțet. Mama mea, de exemplu, gogoșarul la oțet totdeauna îl pune împreună cu cu conopidă. Așa. Și mult hrean. Aha. Își păstrează mult mai bine frăgezimea și prospețimea. Tocați sau bucăți? Hreanul bucăți. Nu? Bucăți. Și gogoșarul? Și gogoșarul în 4-5 felii. În 4-5 da. Felii. Și în interiorul gogoșarului pusă câte o floare de conopidă. Aveți și niște castraveți? Și niște castraveți, cornișon. Bun. Spuneți-mi, mă duc în piață și cumpăr castravete. Da. Adică vreau să cumpăr, că nu mai cumpăr, pentru că ei sunt foarte moi. De ce se moaie castraveți? Castravetele are peste 90% apă. Depinde de când se recoltează. Uitați, castraveții aceștia au fost recoltați ieri seara și deja nu mai are aceeași frăgezime, prospețime. Atunci când alegi un castravete pe tarabă, sunt, să zicem, 3-4 factori care pot să-i urmărești, și anume floarea în vârful castravetelui, codița să fie, dacă se poate, cât mai fragedă, broboanele, dacă încep să prindă o culoare de la negru spre maroniu, deja își arată trecerea în timp, și respectiv, da, frăgezimea, cât de repede poți să rupi și cum pocnește. Ne-ați adus foarte multe informații utile. Ce ați câștigat dumneavoastră de la această întâlnire? De la această întâlnire, informații de la producători care au fost aici, și bune și rele, pentru că niciun hibrid nu e perfect și nu performează la fel la toată lumea. Informații despre proiectele care vin din urmă și vor fi sprijinite de către Guvernul României. Din punctul meu de vedere, trebuie făcut ceva ca să fie sprijinit lanțul de aprovizionare în magazine, respectiv producătorii, ca să poată să-și comercializeze cât mai eficient marfa. Și informații, hai să-i zicem, de la concurență, dar nu concurență, că suntem toți pe aceeași piață și toată lumea are loc pe piață cu produsele astea, cu alte produse de la alte societăți, ca să fie o variabilitate, o varietate cât mai mare de produse, care la fel e foarte important atunci când mergi la piață să ai din ce alege. Aceasta a fost ediția noastră de astăzi. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi și vă dau o nouă întâlnire săptămâna viitoare, joia pe TVR1 de la ora 10:30 și duminica în online de la ora 10 pe Agrointeligența. Până data viitoare, toate cele bune! Holland Farming, furnizor de biostimulatori, semințe de legume, bondari și control biologic pentru legumicultură. Solarex, producător de fertilizanți foliari. Și Alcedo, prietenul recoltelor sănătoase, norocul ține cu cei iscusiți.